Bine v-a regăsit la un nou episod. Dacă nu mai țineți minte ce am spus, bună ziua, bine v-a regăsit la un nou episod. Azi ne jucăm Zoba. Uitați și voi ce avem pe acolo. Avem doar un cablu. Dacă după cum că nu e o legendară sau asta că nu-mi pică nu dau vanta asta. Dacă dați vanta jos. Bă, ce e aia? Bă, Nix! Nu-mi vine să cred. Vă vine să credeți? Nix. Bă. Nu vine să cred. Bă, da, dacă-mi pica legendară. Ce s-a întâmplat? Bine, avem și Royal. Da, bă, ce tare! Bă, cum? Două chestii mi-a picat și o chestie nu știu ce e. Dar cum? Cum adică? Cum? Bă, nu vine să cred, nu vine să cred. Îmi place Zoba. Bă, voi vedeți skin-ul ăsta șmecher? E șmecher pe mine. Ce e aici? Bună, mama, am vorbit cu tataia. Ce doar ce l-am luat? Cum adică? Hai să vedem modul ăsta de hack. Deci, da, cred că ne pune în echipă câte 3, oare? Oare? Cred. Ia. Da, n-a pus în echipă câte 3. Da, nu. Yes. Ok. Am mai postat de foarte mult timp. Dar nu e clickbait că mi-a picat brawlerul ăla, nu? Nu cred. Sau nu spune. Hai să-l așteptăm și... Bă, îmi place joc, modul ăsta de joc. Îmi place. Bă, damn.
să știți ce facem noi aici. Noi fugim de chestiuni care te omoară. Dar viața reală să nu știu. Nu, să nu crezi. Ce aia, dar e nebunie mare, bă. Bă, bune, acum ca să-l dau. A murit. Unde e? Asta. Locul 13. Hai să dăm aici exit. Sau exit. Că nu se vede. Exit. Îmi place modul ăsta. Dar înseamnă foarte mult drag. Hai de viața mea, m-am văzut cu asta de cărărită. Păi să nu pot să iau. Sunt din echipa mea, nu? N-am nicio altă. Deci, cum omor pe știa dacă n-am nicio? Că nu știu. Bă, eu mă duc în alea că nu știu că alea sunt arme, sunt bombe. De fapt aruncă cu bombe acolo. Și să dau bombe. Bine, bunule, ce faci? Bine, bunule. Suntem buni împreună. Ce-a aruncat acum? Nu așa de ușor asta. Fac asta. Și a murit. Bune, a murit. Să sperăm că nu moare. Și asta. Sau ăla era. Nu. Și asta. Uite. Că m-a plăcut și... Pa! Ce? Lumea. Bă, eu n-am luat. Bă, 1082 de trofee. 88 de 28 de trofee. La meniu ce avem? O mâncăm pe seara cumva? Select, i-am dat select și... Puțin, dacă vreți, mai puneți-vă. Ha, fin. Sarita mea!
Bine, e loading. Bă, pe bune! Bă, voi vedeți? Pe bune? Și eu nu sunt. Acum 2 secunde eram personajul ăla și ce v-am spus că nu-mi place de asta? Am murit, cred. Nu, nu mi-e foame, chiar nu mi-e foame, pe bune. Da, nu vreau. Da, dar nu vreau, care e problema ta dacă nu vreau? Asta e moment de să slăbești de tot. Deci, ca să știu, mă obligi. Nu? Vreau și eu musaca. De ce nu mi-ai spus că ai făcut? Păi dacă nu vreau musaca... Mi-e frică să stau lângă ea. Mi-e frică și dacă mă trage de păr. Mi-e frică. Vedeți de ce mi-e frică de ea? 333. 333. Am un RPG. Și fac cum e. Am un RPG. Și ies cum noi. Bă. Am trofee. Am trofee multe pe ăsta. Am tot asta. Pe ăsta. Pe ăsta. Am 1900 de bănuți. Da, vreți cumpărăm absolut orice, tot de pe shop, dar nu dacă strângem 400.000 de like-uri, o facem. Vă spun eu că o facem. Hai înainte să plecați, Da, nu. Stați să ăla e un joc care îmi place mie. Stați să vă arăt ce Audi a avut tatăl meu acum 5 ani. Tata e? Da. Mai ții minte Audiul lui tati? Ăla cu roșu, frumos, cu spoiler. Da, țin. Cu roșu și era roșu și avea spoiler. Ia, stai că ți-l arăt prin poza acum. Stai să-i arăt lui tata aia ceva. Ia uite, îl mai ții? Da, țin minte. Da. Ăsta îl ții? Ăsta era lui tata. Ce multe au trecut de atunci, aveam 2 ani. Da. Hai, du-te și hai să păpăm. Bă, bă! Ce? Stați o secundă că merg să mănânc. Stați să